Τώρα συνετζέστε το. Ναι, συνετζέστε περπερούνα. Και τι ωραία η φάπτα την είπε. Διάγα, για να καταλάβεις εσύ, και εγώ μαζί που τα λέγω. Πιλιμπανώστε. Διάγα, και του φυτσιά μουρκυρο. Φυτσιά μουρκυρο non διαπλώει. Τι σφυτσέμπλα φύτελα. Το χέστε, diciamo noi. Stania ci abbiamo, το χέστε, diciamo femministe. Ci adunava fette di tutti, l'omunt, cash, ci adunavano tutti i fette, io ci ho serato un buco. Facciamo l'oggi, stia qui detti? No. Non stia. L'oggi, diciamo, ne facciamo, a isti ne facciamo Vasili. Pantava un pago, facciamo un cacao mare, ci facciamo con l'uva, ci usiamo con il muto, ecco, ci mi veniamo a friggere, tu stiamo a scena, ci ne andiamo a friggere, e che ti diamo facciamo? Stora, ci facciamo, ti diamo parta, l'uomo di diape, ci accucca, diciamo, parparun, Vasilico, deploit varico. Așa, diciamo, ne-au dat cu ola. V-au dat cu ola? Ne-au dat cu ola de apă și până seara de ploi. Stă totul. Până seara de ploi. Na ploi, ma când se ploi, mult. Gini, era una fiată sfiția perperună? Una, două, trei, câte-ți vreau, visă. Umblea trupa lor puțin, cu palta goală, ma cu feriche cuțidu altă. Palta cu feriche și ne lega și cu nufuni și ne jucam tutti. Ața Marghe vinea cu voi acolo ți v-a jucat? Nu vinea Marghe cu noi. Ofițiat voi, fetele nițile? Fetele, ficioare, ce eram, ne jucam de dun. Câte o madă mare era? Băhânzați fete, ce sprace, cum s-a viat-o hește fete. Tine câte ore își faptă perperună? Ca știi câte, mini, ăla, nu știu încă ți-l minte, noi tot ne ziceam că nu dea ploi. Și cum zicea canticul? Parparun Vasilico, de ploi Tvarico. Acel zboze. Și de dea ploaie? Giocam toată ziua, dar apoi luam zale, caș, peni, tutti psi, mâncam cu năfor, tutti tu buco. Uite, aminto, il mio scatera di nuovo. Stemtați greș. Altă șoi de perperună, altă ghei de perperună? Ne făcea liojul ține. Liojurul? Liojul zicea și lui Gizeșu. Păntau un part, una part de htentă, zice, și te ia un cală mare și l-o hopia. Și-o făcea. Și te plesea și pahul acolo și obliga, veneam a frigă. 4 decât o, 4 decât acolo și veneam a frigă. Făceați, sigeați al ține, băhoră. O sigzea cu altă. Și ața, de dea ploi? Ața, ne.